O să facem pauza împreună, că n-am făcut-o înainte. Hai, intrăm pe corp. Înainte orice lucru se începe cu respirație. O să fac un videoclip dedicat respirației, dar la final de tot. Pentru că avem partea asta până acum de recapitulat trăirea în planul fizic și respirația reprezintă o extensie a fizicului, care se manifestă printr-o inspirație și o expirație, cele două minți, viață-moarte. Când inspiri, trăiești; când expiri, mori. Da? Și atunci o să începem cu respirația. Ne uităm în corp și astăzi dăm drumul la următoarea divizare a nefizicului, și anume 4 videoclipuri, unul despre nevoi, unul despre hobby-urile personale care te ajută să mergi mai departe și să te sprijine spre o mișcare predominantă, o meserie pe care tu o alegi, fie familia, fie profesia, fie ceva predominant în viața ta, ca meserie, și ultimul videoclip despre mișcarea unică sau mișcarea ta, meseria ta pe care ai fost destinat și pe care ți-ai ales-o. Astăzi vorbim despre nevoi. Iubii, nevoile astea se referă la părțile detaliate din viața noastră, ritualul de dimineață, ritualul de seară, ritualul de la baie, de la masă, de la a merge, a mânca, a auzi, a vedea. Toate nevoile astea de bază construiesc baza următoarelor nevoi mai esențiale pe parcursul zilei, să le zic așa, și contează foarte mult cum începi, pentru că așa termini. Chiar dacă sunt nesemnificative sau detaliate, nevoile astea fizice de a te spăla pe dinți, de a te schimba de haine, de a te îmbrăca cu hainele, de a îți mișca corpul extrem de plictisitor pentru minte, ele creează echilibru vieții. O să-ți dau exemplu prin ce simt eu cu nevoile astea și vreau și cealaltă părere, că de asta facem împreună videoclipurile. Și al doilea lucru, să te simți și tu bine. Deci, ce înseamnă pentru mine nevoi? Înseamnă un lucru foarte important. Din ele pleacă felul meu unic de a mă manifesta cu celelalte lucruri. Le punem noi preț mai mult pe ele, ca minte. Îmi place să iau decizii înainte să fac un lucru foarte mic, gen să mă încalț, gen să mă spăl, să merg. Îmi place să iau decizii, îmi place să iau de seara decizii pentru a doua zi, că vreau să fiu echilibrat, vreau să fiu liniștit, vreau să mă bucur de viață, și după aia se întâmplă. Iar când se întâmplă, vine schimbarea la pachet cu tot ce e nevoie și știu, le aștept și de-abia aștept să le trăiesc. Dar exact cum facem în nevoi de bază, exact cum facem în pregăteala asta, așa vom face și când interacționăm cu cele ce urmează, a doua zi, sau cele complexe, cum le zic eu. Așa că pentru mine contează decizia. Plec mulțumit și se termină mulțumit. Plec din recunoștință de seară că exist și că împreună cu această existență am o grămadă de daruri și mi le reamintesc, mereu mi le reamintesc. Pentru că mi le reamintesc în aceste nevoi, mi le reamintesc și când sunt nevoile mai mari, gen să stau cu copiii, să stau cu soția, să mă duc la serviciu, să fac lucruri mai complexe, vin peste mine ca un fel de repetiție normală a minții
și mă pune să mulțumesc. Mulțumesc pentru familie, mulțumesc pentru profesie, mulțumesc pentru faptul că mă pot vedea pe mine util în viața asta, împreună cu ea, simțindu-mă ca un fel de fiu al ei, foarte acceptat și foarte primit de ea. Asta e ce simt eu legat de nevoi. Facem o pauză. E foarte bună. Te-a prins exact pe punctul în care să te simți bine. Ce să spun? Pentru mine nevoile îmi place foarte mult în timpul zilei să iau, de exemplu, o pauză, să stau singură ca să-mi reîncarc bateriile, să pot face față mai bine la copii și la ce urmează de făcut. Contează dimineața când te trezești să nu... Dacă înainte mă ridicam brusc din pat și există riscul să amețești, să cazi jos, acum îmi place să iau o pauză înainte să mă ridic, să reacționez, să simt corpul și apoi să mă ridic. Pentru că te și sperii dacă te ridici așa instant, ca atunci când primești o veste sau sună telefonul și trebuie repede să sar din pat. Am momente singură la bucătărie, de exemplu, când pregătesc cina, prânzul și la fel îmi place să stau singură ca să mă observ. Știi că lucrurile astea sunt foarte adevărate. Da. E adevărat că s-a trezit cea mică. Te las să vorbești. Da. O să închid partea de nevoi singur. Îmi dau nevoia singur și anume aceea de a lăsa detaliile să fie potrivite oricărui context. Detaliile din viața noastră, nevoile fizice de bază sunt poate ca un copil care se naște și ai nevoie să-i dai voie copilului să se nască, să-i dai nevoia asta de a se simți important, chiar dacă e o nevoie de bază, gen mă trezesc din pat sau mă bag la somn sau somnul de pe timpul nopții. Este o nevoie extrem de importantă. Toate nevoile astea, dacă le faceți înainte de a reacționa sau dacă vă vedeți reacția în timp ce le faceți, veți dobândi o putere extrem de mare și anume puterea ta. În nevoile tale o găsești. Nu găsești în nevoile altora, nu găsești în nevoile imaginii exterioare. Este nevoia noastră interioară de a ne conecta la viață. Și cea mai frumoasă nevoie e nevoia de bază. Ce ar mai fi de spus despre aceste nevoi în cuplu? Am făcut pe rând, prezentându-ne fiecare cum vede viața din nevoile de bază, eu și soția. Nevoile împreună sunt foarte importante. Țin familia împreună. La culcare este important, conștient, să-i spui soției, partenerului, că îl iubești cu adevărat, fără să ai, sau nu, să vezi tendința minții sau tendința noastră de a depăși acest moment foarte repede și foarte plictisitor. Să ne băgăm mai repede la somn, că nu mai putem, că am depus efort. Oare de ce se întâmplă acest efort? Pentru că nu-l vedem. Se întâmplă subtil, dincolo de noi. De aceea este important la culcare să spui și copilor, mai ales dacă ei, că iubești, îi îmbrățișezi, că sunt buni, că îți cer scuze
că nu ai făcut exact ce au vrut ei, că îți pare rău de asta, că există posibilitatea să ai făcut mai bine decât trebuia. Ritualul ăsta înainte de somn, după, lucrurile, orice lucru mărunt pe care îl facem zilnic și îl tot repetăm, sunt începutul. Dacă există, va exista și celelalte. Dacă începutul nu există, nu există nici celelalte. Vă asigur. Și vorbesc despre interior. Voi acum mă percepeți ca pe ceva exterior, ca pe ceva fizic. Eu vorbesc despre lucruri care se petrec la nivel interior. Dacă o să simțiți lucrurile astea la un moment dat, când asculți videoclipul, o să înțelegi ce am vrut să spun. Dacă nu le-ai simțit încă, e ok și așa. Va urma să simțiți și voi lucrurile astea. Nevoile trebuie împărtășite sub o formă conștientă și vulnerabilă. Mai ales vulnerabilă, mai ales să-ți vezi vulnerabilitatea. Mai ales să vezi cum ești foarte obosit și ai nevoie să te uiți la tine ce ți se întâmplă în nevoia aia de bază, mai ales în cuplu. Imaginea ne dă orice imagine pe timpul zilei, mai ales asta de rutină, îți dă o senzație pur și simplu de colaps. În sensul că ești obosit de unde vii, orice faci, toată complexitatea te copleșește și cumva chestia asta vine ca o pauză, dar tu o preiei ca pe ceva în care nu vrei să te încarci. Mintea nu vrea să se încarce pentru că n-a știut niciodată că se poate încărca dintr-o nevoie de bază. Deși dacă stai să te uiți la cei bătrâni la o anumită vârstă, acolo își găsesc ei puterea în nevoile rutinei. Și tu ai așteptări că atunci când faci rutina să te facă fericit. E foarte greu după o complexitate să treci printr-o simplitate. Și o să vedeți de ce vorbesc când veți ajunge în partea de singurătate. După ce treci de înțelegerea personală, cât de greu este să faci niște neacumulări, să zicem, să te retragi cu tine, să-ți iei propria înțelegere și să-ți fie greu să stai departe de orice interacțiune. Să vezi cum mintea încearcă în orice moment să te arunce din nou în lume. De aceea, detaliile reprezintă un fel de retragere cu tine. Și dacă așa vom termina, este clar că de aceea și începem tot cu noi. Detaliile înseamnă să încep cu tine viața, ziua, secunda, săptămâna, luna, ce vrei tu. Ele sunt doar descrieri, dar nevoile se repetă în continuu, până mori. Așa că acordați-le foarte multă atenție sub formă conștientă, sub modul conștient, cât mai conștient. Nu înseamnă că dacă azi ești conștient, nu ești total conștient. Treaba asta se întâmplă dacă îți dai voie și dacă îi decizi. Mulțumesc! Ne vedem la următorul.